Probabil pentru prima dată o să-mi fie atât complicat să-ți redau ce urmează să simți pe propria piele. Ce senzație poți să ai la 320 la oră la volanul unui Bentley? Să fii în 4 dimensiuni odată. Asta urmează să-ți arăt în continuare. Comoder Luxury 2 4D. Unicul fotoliu de masaj cu un robot 4D, 8 role pe o șină mecanizată care are drept scop și sarcină să-ți calculeze parametrii corpului și să vadă de fapt de ce tip de masaj ai nevoie. A porni masajul la picioare, ai ocazia să îți alegi viteza rolelor, ai ocazia să-ți alegi presiunea. Cu ajutorul acestui display ai ocazia să-ți pui filmele preferate, ai ocazia să intri pe net și în același timp să-ți setezi masajul sau tipul de masaj de care vrei să dispui. Încă una dintre ofertele meniului de aici, de pe acest display, e vorba de evaluarea sănătății, tot tabelul a ritmului cardiac, oxigenului în sânge și microcirculația. Unicul fotoliu de masaj dotat cu un robot 4D. Spătarul rabatabil, pielea asta ecologică, picioarele pe care le simt de parcă aș fi fost într-adevăr într-o imponderabilitate și, bineînțeles, aspectul lui fizic a acestui Luxury 2 4D este strict necesar măcar o singură dată să urci în el, să setezi un masaj preferențial pentru tine pentru că are foarte multe posibilități și să înțelegi ce am avut în vedere când ți-am spus despre vrei să-l ai acasă. Luxury 2 4D la tine acasă.